Desfășurată pe data de 24 februarie, nu din întâmplare, lansarea etnoromanului Fata cu Cobza, scris de Stella Botez, a unit iubitorii de tradiții moldovenești, dar și de carte. Romanul reușind să îmbine frumos dragostea cu tradițiile noastre moldovenești, care sunt puse în valoare în aceste pagini. Fata cu Cobza este un etnoroman și cititorii trebuie să cunoască miezul. Și miezul este dragoste împletită cu folclor, tradiție de astăzi ca cea de cândva. Tradiție care nu se pierde în timp, oameni care își păstrează calitățile în timp, acum îți spun niște cuvinte cheie, frumos, bunică, istorie, muzică, oale de lut, fân și multă, multă pasiune. Eu sunt interpreta care promovează nemijlocit folclorul, tradiția și mai ales pe cel din zona de sud a Basarabiei, pentru că de acolo mă trag eu ca și origini. Tradițiile sunt cele care ne mențin pe noi ca și neam, sunt cele care ne reprezintă și ne definesc și ne fac să ne deosebim dintre celelalte popoare. Mă numesc Stella Boțan și sunt o bună, foarte bună prietenă de Stelei Botez. Știu bine că Stella este o ființă foarte complexă, care trăiește complex, care scrie, cântă și sunt sigur că ceea ce a scris în această carte, în acest etnoroman, este o parte din lumea ei și probabil că mult mai deschisă decât de obicei. Sunt foarte impresionată de felul Stelei de a descrie anumite evenimente sau momente mai emoționale care, cum zice ea, nu fac parte din autobiografia ei, dar eu, nu știu de ce, cred că acolo în adâncă, în adâncă, în adâncă, undeva zace această emoție pe care ea a redat-o în Fata cu Cobza. Stela este o simbioză între, nu știu, acel avânt al tinerilor de a păstra și conserva tradițiile. Și Stella este un exemplu foarte bun în acest sens și vorbesc de tradițiile românești, cele autentice. Și mă bucur mult că Stella are pasiunea asta și cunoșteam de mai de mult timp că are o pasiune pentru scris, pentru cuvânt și nu pot decât să exclam o apreciere pentru asta. Fata cu Cobza este primul etnoroman care pune în valoare tradițiile și obiceiurile poporului nostru și le prezintă cititorului într-o manieră mai modernă.